poartă ceva nemaipomenit, dar stătea undeva foarte greu de găsit. Eu am tot căutat-o și m-am cam rătăcit, așa că am întrebat un milițian, unde stă? Am întrebat unde stă? Dacă stă, am întrebat singură, dacă o prind, am întrebat la telefon, dacă are cumva rude în celălalt balcon. Sau că da, am întrebat un milițian, încă o dată. Am întrebat un milițian, El s-a uitat la mine cam nedumerit și-a zis: fata ta, părerea mea e că e foarte greu de găsit. Tot ce pot eu pentru tine e să-ți dau un sfat. Crede-mă, ce-ar fi să întrebi un milițian, Eu nu sunt de aici și nici nu sunt de servici. Pur și simplu mă plimb ca dumneata. Poate că am și eu o treabă a mea. Sau crede-mă, am întrebat un milițian,